Hola a todos, ¿cómo están? Hoy estoy aquí también en un nuevo video con Raúl. Dile hola. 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 Y tenemos aquí un juego con temática de Halloween. Es Jelly Bean, dice Spiel, es un juego. Este es de Austria, por eso dice en alemán. Y tienes que, no sé cómo dice, que rotir, no sé, este cosa. Y te dice que de cuál color tienes. Y de aquí tienes, no sé, uno es con ice cream, otro es con sabón. No sé cómo se dice en español. Ya, pero me le voy a traducir, por supuesto, para que sabes que... ¿Qué es? No me vi mezclar esa Bueno. cámara, mano. Ah, no pasa nada. Dice que lo muestro en la cámara. A ver. Que me pongo aquí el Google Translate desde alemán a español. Ya. Y también a rumano, que ni yo no sé qué son. Ah, sí. Mira. Uy. Ok, son más. No son más. Creo que son más. Bueno, son más. No son solo dos. Da, Son mai muchas, ¿no? multe, mă. Sí. Mai multe. Puedes hablar, poți vorbi. Știu, mă. Sabes. Știu că-s mai multe. Ah, eu no sabía. Creo que es solo Le para gusta una. și eu după aia. Perfecto. Nu te văd. A ver. Eu creo que pulsas este botón. Apeși pe butonul ăla. Da. Șmecher! A Da, ver. bă, tot astea pică. Cred, pune drept. Asta era drept. Ah. Vezi? Tot ale pică. Bă. Lasă. Ahora. Ya, Am picat funciona. Bueno, Nu bagă ți ale, mă. Bomba. stai, no, espera. Que me voy a traducirlos todos. Și le traduc. Căcigs. Asta. Da, ce? Bagă, frate. Da, și fie una rea. Aia poate fi căpșun sau sânge. Nu-i sânge. Ba, mă, Ba. căpșun sau sânge. No era sângeala. Da, mă. No era sangre. Lo sé, pero yo me di cuenta que es sangre también, no es sangre. Oh, a ver. Es bueno. Căpșănică. Eh. Hai, da. A ver. Google traducir. Adică cred că e căpșună. Nu știu, dai pun. Si es bueno. A ver, Google Translate. Desde alemán, German, en español. Así. Bueno, entonces tenemos así. Que son rojos. Esta. Erobere, oder? Erobere. Nu mă, erdbere. Erdbere-i căpșuni, mă. Ajá. Erdbere. Que son fresa. O frisches. Mai cred că e sânge. Cred. Blut. Sí, sangre fresca. Sânge proaspăt. Dice. Sânge proaspăt și căpșuni. Sí. Otra. Bananas. Plátanos. O Caracate. sau- tin. Fish. Calamar. Así. Ah, calamar es. Ay, no sabía. Kiwi o Da, ce cu muci. popel. ¿Cómo se dice popel? O moco. Ya, perfecto. Pfirsich oder curry? Pfirsich? Persici și No, curi, mă. Pfirsich. Da, persici cu persici. Sí. Durazno o curry o hace paprika, este que es chili. Y ice cream, entonces helado o seifa. ¿Cómo se dice seifa? Seifa. Jabón. Y cola oder Schneckenschleim. Snail ar veni. Da. Schneck. Necăp. Schnecken. Dios mío, que. Este. Schneckenschleim es baba de caracol.
Ya. Entonces, aquí lo ves. Ya. Aquí son todos. Y le voy a mostrar cuando se pone este. Entonces, ¿cuál quiere? ¿Vrei tu să dai? Nu încă dau prim. O le da David? Stai, mă. Tai partea asta. De ce? Că nu sunt focalizat. Că Ah, no importa nada. No pasa nada. Le pongo donde? Aquí? Aici. Ca să vrei și facem și de aia el și noi și luăm ce ala sau dăm noi? Si él quiere. Noi. Ok. Dăm noi și ce ne pică luăm noi. Bueno, entonces nos ponemos. Ya. Bueno. Dale. ¿Qué es? Ah, calamar o banana. Asta e. E bine, mă, dar într-o și luați amândoi, mă. Ba da. Astea care sunt mai galbeni. Da. Ah, sí. Los amarillos. Ya. 3, 2, 1. Plátano. Dăm ala. Ya, plátano también. Bueno. Qué buenas. Ay, Dios. Es muy bueno. Mâncam mai trece după jos, căpșuni. Bă, nu a picat încă nimic. E bun. Dacă pica un calamar pleca, nu mai făcea nimic. Lo jugamos todo o Dă-i tu. que ține, no și jucăm toată. Ce să jucăm? Că jucăm ale. Mă... Mult, mucho. Vrea și el și mă, și mă. Pues puedes venir también. Nu, mă, dar zic că mi se pare mult la noi, nu vrea să Ok. Dă-i numai. Ya. Este es, Astea portocalină. Persica cu curi. sí, era durazno o Asta e. chili. A ver. Ya. 3, 2, 1. Durazno. ¿Tú? Persica. No, pues, ¿qué pasa? Es bueno. Creo que es bueno. Qué rico es. Bă, nu vrei mai bine când dai și dați aici la cameră să vadă. Ah, perfecto. Lo muestro a la cámara cuando. Sí. Me pensó y olvidó. Ya. Ya. Ahora helado o este con te limpias, se olvidó cómo se dice. Aquí. ¿Se ve? Así pongo así. Ya. Los blancos. Albele. Să pun. Nimic. Ah! Uai, răui. Uah! Ua. Trebuie să-l mănânci. Deberías que comerlo. Oh! Ai, Dios. Oh, mă, dar e rău, mă. Nu am mâncat mea să bun. Ya. Otro. Ya. Este. Los rojos. Sangre o... ¿Ya? Bueno. Hai, rojos. Roșiile. Stai că încă minut m-a trecut aia veche. Ya, bueno. Hai. 3, 2, 1. Sânge. Yo no sé. Oare Ce-i asta? rău, bă. Dacă are gust de Vai, medicament, dacă are gust de medicament, e asta căpșuni. Că am gustat eu mai întâi. Es como un După aia e medicamento. dulce. Oai, mi-e Ah, sânge, sí. mă, da, bă. Es mal? Oai. Sânge, mă. Oai. Sangre. Iată. Are gust de fer. Pues tú tienes sangre, ¿por qué es mal? Ai sânge, de ce ți se pare rău? Că nu e același gust, mă. No es. Eu când eram mai mic, mai... Nu, când mă tăiam, Ia. puneai gura și Te vezi. cortaste así. Ves, ves sangre. No era Să nu tan ia mal. Să nu se piarde. Creo que lo hace más fuerte para que sea más mal. Creo que lo face mai intens, că și se simte mai prost. Da, mă, dar are gust de fier, mă. Nu de... Păi, sângele are fier. Da, dar nu e și sărat, nu simt sărat, nimic, numai fier. Erai tu transpirat. Asta era problema, eram eu transpirat. Sí. ¿Qué es? También. ¿Durazno o paprika? A ver, este ves.
Ah. Asta nu-i paprika. Oh, ce UK. Ai curi, mă. Și tu? Tu también? Te gusta? ¿Îți place? Rămân curi. Nu am treabă. Ai de capul meu. Foai mi cabeza. Nu, e picant, mă, dar rămân curi, mă. Nu, gustul, nu-mi dă picant. Gust, sabor. nu, Uai, ce rău e. Hai. Este... No, le ponemos este verde. Porque este no era. Luăm verde? Verde. Kiwi o mocos. A ver. Ay, Dios mío. Kiwi. Am luat kiwi. Wow. No. Guay, qué males. Am prins kiwi. Ya. Ahora terminamos con esto porque solo es uno más. Eso es cola o es... ¿Cómo se dice este? Milk. Snail en inglés. A ver. Luăm ala cu cola. Da. Mă rog. Hop. A ver. Hai dacă e milk. Milk sau cola, sí. Da. Hai de milk. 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 No está mal. No me parece. No mi se parece rău. Nu e așa rău ca celelalte. Dă-mi pace. Nu. Da, mi-e place, am văzut. Hai rău, băi. Hai. Milk. ¿Cómo te parece jocul? ¿Cómo te parece el juego? Doamne, fiere, ce mai loc altul în verde. Dios me cuida. Nu mă joc în mi vida. Nu mă, dar romele țin de fructe alea bune, Bă, sunt foarte bune. sunt dulci, da, sunt buni. Bueno, espero que te disfruten con este video. Nos vemos en el próximo video. Cuídense mucho. Chao. Tú ven conmigo. Ya, aquí. Ven aquí. Chao.